Tot cu voi, am pus story, sper să vedeți. Dă-ne tag dacă ai pus story pe Instagram. Tort. Tort cu noi. Tort? Vreau și eu tort. Și eu vreau tort. Ai mâna lui sau ai asta? Piu. Piu. De ce zice Ahmed că ai un ghirunci Filip? Pentru că i-am băgat un deget în ochi, dar i-am băgat așa. Că aveam pumnul deschis. Cel mai frumos cuplu din Casa Iubirii. Nu mai suntem în Casa Iubirii. Suntem în Casa Dramei totale acum. Da, chiar. Reșina să fie secur când se face răi. De ce? Tigru și făina. Nu uitați să dați și voi pe inimioare aici sus. Să facem și noi 1000 de inimioare. Cum îți alegi nuanța de fond de ten? Dar eu nu folosesc fondant, folosesc BB cream și el cumva se face după nuanța pielii. Bine, eu mai folosesc și picături autobronzante acum, cât am folosit autobronzantul, dar în rest folosesc BB cream și se face după pielea mea. Mă gândesc să trec la CC cream. Ia, tu ce ai descoperit nou la Filip? Întrebare Dar roșie. nimic nou n-am descoperit. Deja mă cunoști complet? Te cunoscut, o să te cunosc toată viața, dar nu știu, momentan nimic nou. Adică ultima perioadă nimic ce să zic că e nou. Ce știam și până acum, ce am văzut în emisiune. Bine. Ceva care să nu-ți placă? Nu. Ce vrei să zici? Ce ai Gen că cunoscut? ești mai vorbăreț față cum era în emisiune. Adică, nu, în emisiune vorbeai strict pe subiecte și atât. Stați așa. Iui. Judy, mulțumesc. Cristina, mulțumesc. Vă plac editurile pe care vi le facem noi? Da. Foarte frumoase. Eu încerc să le postez tot. Dar în multe nu mă etichetați. Etichetați-mă ca să le văd. Dar vă mulțumim mult pentru edituri. Copiii ce fac? Unul s-a apucat de furat, unul din ei. Tu l-ai învățat. Nu l-am învățat pe lui. Dar l-ai editat? Nu, trebuie editat. Doamne, mor de râs. Andreea, mersi de follow. În Casa Iubirii Ați acum e apărut la jale. TV? Pe ce am apărut? Când am apărut la TV? Unde am apărut la TV? S-a fi dat interviul în aeroport? Am și uitat de ăla. Povestește faza cu bățara. Băi, haideți să facem și noi un miron aici, de tap-tapuri. Porto, mersi mult de follow. Este foarte frig. Da, mâine e interviul de la gală. Mâine e vineri, nu? Este foarte frig? Da. Ui, dar noi cred că te răceala. Cred că ai nevoie de un frig carmin. Da. Să-i spunem la fix? Nu cred. Ce febroi, că e rece. E rece? Vrei un ceai? Să fac un ceai? Ți-a fost frig la ăsta, la prezentare ție. Poate te răceala. Îți dau și vitamina C?
Un vin fiert. Păi dar n-avem roșu. Vrei să fierbi vin? Nu. Îl vrei rece? Îl vrei șpriț? Nu. Îl vrei șpriț cu gheață? Nu. Dar ce vrei tu? Nimic nu vrei. Nu vreau nimic. Aspirina săracului îți dau? Nu. Nimic nu vrei. E frig în casă? Bă, nu, că am pornit căldura, nu știu ce se întâmplă. Salutări din Petroșani. O să venim și noi în Petroșani. Când mergem în Petroșani, pe mamă? Luni, duminică, când mergem? Păi tu o să fii obosit după meci, duminică. Mergem și sâmbătă. Păi da. Și? Vrei luni? E bine și duminica. Dacă nu, mergem luni. Cum poți tu? Eu pun non-stop. Non-stop? Și acum la cafea mergem. Da. Da. Tu? Ce e azi? Azi. Nu pot, că am sâmbătă meci. E vineri? E joi. Azi e joi? Și se face vineri. Mâine e vineri? Mâine e Bă, vineri, ce repede a trecut timp. Incredibil ce repede trece timpul. Parcă acum era luni. da. N-ai